Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Dragoș, iar astăzi avem review la Xiaomi Mi 8 Pro. E bine, nu vă faceți impresia că este un telefon total diferit, dar are ceva în plus și este vorba de un senzor de amprentă sub ecran și un spate ceva mai diferit și, ei bine, puțin mai sexy față de celelalte telefoane. De asemenea, și culorile în care se găsesc aceste modele, mai precis Mi 8 Pro, sunt diferite puțin de tot față de Mi 8-ul obișnuit. Modelul pe care l-am eu aici este de 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern. Haideți să desfacem cutia împreună și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Și avem în față cutia de la Xiaomi Mi 8 Pro, este exact ca cea de la Mi 8 normal sau Mi 8 care nu este Pro, este neagră cu accente aurii, iar pe spate singura diferență este titlul, bineînțeles Mi 8 Pro, și faptul că are senzor de amprentă sub ecran sau, cum spun ei, In-Screen Fingerprint Sensor Fast Pressure Sensitive Unlocking. De asemenea, avem un ecran Super AMOLED de 6,21 inch în diagonală, bineînțeles Always On Display, cele două camere care sunt prezente și pe Xiaomi Mi 8 și, bineînțeles, Snapdragon 845, adică performanță neîmblânzită, cum ar spune unii. Haideți să dăm capacul la o parte să vedem ce găsim înăuntru. Suntem întâmpinați de un plic și în interiorul acestuia vom găsi probabil o husă, un adaptor și să-mi spuneți Nostradamus de acum încolo. Deci avem, nu mă așteptam la asta. Chiar nu mă așteptam să văd instrucțiuni în limba română, fără chineză. Ok, drăguț, oricum nu o să le citească nimeni. Mai avem și în limba engleză și în limba română. Ce avem aici? Avem o husă transparentă, drăguță din punctul meu de vedere și drăguț că se chinuie cineva să introducă așa ceva în pachet. De asemenea, avem cheița pentru slotul pentru carduri nano, deoarece acest telefon nu suportă card microSD, sunt cardurile nano SIM, sunt două, este dual SIM acest telefon. De asemenea, avem și adaptorul de la USB tip C la jack 3.5. Înăuntru mai avem un alimentator de priză de 5V 2,5 A, 9V 2 A sau 12V 1,5 A. Este micuț, este compact și, mai bine spus, este același încărcător ca și la alte telefoane Xiaomi și, bineînțeles, cablul de alimentare și transfer date USB tip C, ambalat frumos, compact, drăguț și rezistent. Ei bine, ajungem și la telefon. Pe față, telefonul arată exact ca un Xiaomi Mi 8, însă, imediat cum îl întoarcem pe spate, tada! Este un spate de sticlă transparent, sub care este un fel de plastic, carton, sticker, o combinație între toate acestea trei, care îți dă impresia că aici, în zona de sus, este o placă de bază cu procesorul Qualcomm și, bineînțeles, un sticker cu o textură de carbon peste baterie, iar la baza acestuia alți conectori și șuruburi. Bineînțeles, toate acestea sunt false și îți dau impresia că ai un spate gol. Un alt detaliu care este adăugat la acest model este acest accent roșu. Este un cerculeț roșu în jurul fiecărei camere. În partea de jos, limbuța aceasta micuță dinăuntru mufei este roșie. De asemenea, și butonul de power este colorat cu un accent roșu și îl face să se evidențieze față de restul dispozitivului. Toate elementele sunt la locul lor, camera în stânga sus, butoanele de volum și butonul de power pe partea dreaptă. Pe partea stângă avem slotul pentru cardurile nano SIM, la baza telefonului mufa de alimentare și transfer date și grila difuzorului și grila microfonului. Iar în partea de sus mai avem un microfon secundar pentru funcția de noise cancelling. Nu știu exact dacă au modificat ceva la capitolul software. Haideți să-l pornim, să-i facem teste sintetice și să vedem dacă este o diferență majoră între acest model și Xiaomi Mi 8 simplu.
Am pornit și am setat acest dispozitiv și pot spune că mare diferență nu a fost în ceea ce privește setup-ul inițial, adică îți bagi contul de Google, faci niște setări, dar ce e diferit este felul în care te pune să setezi amprenta, deoarece este pe ecran și te pune să apeși pe ecran și să apeși pe ecran. Este un fel de 3D touch, dar fără 3D touch, sincer să fiu. Pe lock screen, bineînțeles, pentru că avem un Super AMOLED, avem Always On Display și senzorul de amprentă este cumva un pătrățel sub această iconiță. Și îți indică aici printr-o amprentă că poți să apeși și să deblochezi ecranul. Este destul de rapid, sincer, aproape ca unele telefoane cu senzor de amprentă. Am văzut senzori mai rapizi decât acest sistem, însă eu nu sunt mulțumit. Sincer, îmi tot vine să apăs aici pe spate, pentru că m-am obișnuit cu senzorul aici sau în partea de jos a ecranului și cumva poziția în care trebuie să apeși pe partea aceasta este cumva peste mână sau nenaturală. Dar te obișnuiești repede cu un astfel de sistem sub ecran. În ceea ce privește sistemul de operare nu avem foarte multe schimbări, dar imediat cum am pornit telefonul m-a anunțat că am un update la MIUI 10. Sistemul de operare este Android 8.1.0, iar cei de la Xiaomi promit într-un viitor, nu știu dacă apropiat sau depărtat, un update la Android Pie. De asemenea, avem un procesor octa-core la 2,8 GHz, bineînțeles Snapdragon 845 și 8 GB RAM. Sincer, nu știu ce faci cu 8 GB RAM, eu n-am reușit să fac un telefon cu 6 GB RAM să moară sau să se miște încet, nici măcar unul cu 4, cum este telefonul meu personal, dar asta e, 8 GB RAM. Probabil telefonul ăsta va rezista cu siguranță cel puțin 2 ani, 3 ani. În ceea ce privește software-ul, trebuie doar să ai grijă să nu-l spargi. Mari schimbări nu există, doar la MIUI 10 notificările sunt schimbate. Am pus la descărcat și 2 jocuri, și anume Asphalt 9 și PUBG, dar până atunci haideți să ne uităm în testele sintetice, unde în AnTuTu Benchmark am scos 287.429 de puncte, iar în Geekbench 4 2422 de puncte în single core și 8802 puncte în multicore. Sincer să fiu, telefonul ăsta va rezista pe partea software cel puțin 2 ani de zile. Adică nu vei întâmpina situații de genul deschizi Facebook-ul, aștepți 100 de ani să se încarce, vrei să mergi pe home screen, să deschizi aplicația de mesaje, să dai un mesaj și tu să scrii și să apară textul mai înapoi. Mie mi se pare un telefon performant, nu cred că este justificată diferența de preț între Mi 8 și Mi 8 Pro, doar pentru că am un spate transparent și aici am ceva de comentat și, bineînțeles, senzorul sub ecran. Motivul pentru care eu aș alege telefonul este acest spate transparent, dar dacă te uiți foarte atent la ce scrie pe aici, de exemplu, aici în stânga jos, scrie "Be the coolest company in the hearts of our user". Aici scrie "Mi Fans", aici este un dreptunghi pe care scrie "Innovation for everyone". Aici scrie dual camera, da, aici îmi place că scrie dual camera, îmi place că scrie Snapdragon, deși nu sunt adevărate. Îmi place că e un sticker, sau mai bine spus o hârtie de desubt care imită aceste componente, dar nu prea au legătură. De exemplu, aici este un șurub care îmi dă o notificare, o notiță așa, unde scrie MIUI 10. Ce legătură are MIUI 10 cu un șurub, sincer? Dar aici iese la iveală cârcotașul din mine. Este un spate frumos, este un spate interesant. În schimb, mi-aș fi dorit să văd un singur moto, de exemplu cum avea Nokia cu Connecting People sau cei de la Honor, Only for the Brave. Este scurt, simplu, la obiect, fără să am o grămadă de texte și mesaje uplifting, să le spun așa. În ceea ce privește camera, nu sunt modificări față de modelul Mi 8 normal. Camera principală este de 12 megapixeli f1.8 și este stabilizată pe 4 axe optic. De asemenea, camera secundară este de 12 megapixeli f2.4 fără stabilizare, însă are autofocus și are zoom optic de 2x. Adică este o lentilă telefoto. Camera de selfie este de 20 de megapixeli f2.0 și este capabilă să filmeze 1080p 30 de cadre pe secundă. Calitatea foto a rămas neschimbată. Cadrele sunt echilibrate, luminoase, cu o balanță a saturației și a contrastului foarte bună. Nivelul de detaliu este peste medie în comparație cu telefoanele high-end. Camera se descurcă și în condiții proaste de lumină, însă fotografiile au un zgomot considerabil.
Totuși, apreciez capabilitatea de a expune corect fotografia, păstrând un timp de expunere scurt. Modul Pro îți oferă mai multă flexibilitate și te lasă să te joci cu setările aparatului precum timpul de expunere, focus manual, ISO și balansul de alb. Îți mai trebuie un trepied și puțină inspirație, iar spiritul tău creativ va fi neîngrădit. Consider că această cameră are o calitate satisfăcătoare în comparație cu alte dispozitive aflate pe piață la momentul acesta. În ceea ce privește gamingul, experiența a fost pe măsura așteptărilor. Procesorul a rulat atât PUBG cât și Asphalt 9 fără absolut nicio problemă. Jocurile nu au sacadat, iar telefonul s-a încălzit ușor în zona procesorului, însă nimic grav. Consider că la acest capitol chiar și cei mai pretențioși vor fi satisfăcuți de performanța acestui dispozitiv. În concluzie, Mi 8 Pro este doar o variantă cu un design mai țipător față de Mi 8 normal. Din punctul meu de vedere, nu cred că se justifică diferența mare de preț, însă telefonul acesta ar putea fi destinat pasionaților de tehnologie sau acelor persoane care vor ceva cu adevărat diferit, cu adevărat ieșit din comun față de ceea ce există deja pe piață. Nu știu ce au avut Xiaomi în cap când au lansat acest model pe piață, deoarece nu este cu nimic diferit față de modelul Mi 8 normal, cu excepția senzorului de amprentă care este acum sub ecran. Sincer, nu mi se pare extraordinar de rapid și extraordinar de sigur în ceea ce privește deblocarea cu un astfel de senzor biometric, deoarece, ei bine, el folosește cumva o imagine a amprentei, nu scanează amprenta ca un senzor biometric. Dar, mai mult de atât, nu am ce comenta despre acest telefon. Este un dispozitiv construit cum trebuie, are o performanță, ei bine, demnă de 2018 și asta datorită procesorului de ultimă generație și anume Snapdragon 845. În comparație cu alte telefoane flagship, cum ar fi LG G7 sau Huawei P20 Pro sau Mate 20 Pro, da, într-adevăr, are doar un ecran Full HD+, nu 2K ca în cazul altor producători. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Note 8, modelul de anul trecut, ce se învârte cam în aceeași sumă de 2700-2800 de lei, doar că acel telefon este cumva orientat mai mult către productivitate. De asemenea, ai și penul acela care te ajută de multe ori când vrei să iei notițe sau să faci orice altceva legat de productivitate pe telefon și, cel mai important, mufă jack. De asemenea, în aceeași zonă de preț, ai putea să-ți îndrepți atenția către un OnePlus 6, deoarece are tot un procesor 845, însă ceea ce mă încântă pe mine cel mai mult este că are jack, la fel ca și Note 8, și, bineînțeles, are o experiență Android apropiată de cea stock, deoarece cumva interfața lor este o combinație de third-party applications și cu ceea ce îți oferă Android din fabrică. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și acesta a fost Mi 8 Pro. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!